Salutare și bine ați venit la un nou episod de Skywars. De data aceasta suntem alături de Ibo, UK. Și jucăm pe ăsta Evolution Skywars pentru că e ceva mai special. Uitați, o să vă arăt. Da, o să li las. Uite. O, bă, dar ce-o fi, mă, cu spongiurile astea? Ce-o fi? De ce să ne dea un sponge? Ei bine, o să vedeți acum, după ce mi iau și chestul ăsta de jos. Am sabie de iron. Ok, acum o să vedeți ce. Spargem. Oh my god, lavă. Exact, sunt lucky blocuri. Uneori scrie încet, sponge egal lucky blocuri. Un pig. Și... oh my god, știi ce mi-a picat? Ender Portal. Nu, doar că sunt chestii de-alea de la Ender Portal. Eu decât am ci... oh my god, ia uite, ăla zboară. Da, și asta o să vă las serverul în descriere. Și în descriere o să mai aveți Skype-ul meu pe care să-mi trimiteți mape de Map from Subs. Mapa aia pe care am făcut-o a fost downloadată de la Leo. Cum adică? Adică poți să pun la infinită tot care. Hai în mijloc. Chiar vrei? Da. Hai că vin. Desigur, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați. Ia zi-ne mă tu ce episod special vei face la 30 de abonați. La cât? La 30 de abonați. Pe nu-i cine știe ce sumă. De la 50. La 50 o să fac ceva special. Cum ar fi? Nu știu, un tutorial ceva, cum să faci intro. Bă, acolo e un caz de la post. L-am dărâmat pe unul. Eu eram ăla, ești post, mă. Chiar tu erai? Încă sunt în viață. A fost puțin la... Cum mai ești în viață, mă, băiatule? A fost la urmă. Bă, se bat doi acolo. Știu că la ora asta de obicei filmam Transformice. Am un TNT invincibil. Infinit. Dă-te, dă-te. Fii atent. Fugi! Bă, de ce ai pus TNT-ul ăla? Vine la mine! Urcă pe scara aia, repede. Să mergem în... urcă repede! Că dacă urcă după noi să pun lavă. Am bătut pe unul, dar mai am puțină viață. Pe urcă acolo sus, că acolo o să fii protejat. Mor, mor! Am bătut și pe ăsta. Cică mor, mor! L-am bătut și pe ăsta. Să o lași pe mine să iau altele acolo. Păi deja am luat niște chestii, dar erau numai chestii proaste. Ui! Cine te-a omorât? Zi-mi dacă urcă cineva. Bă, dar aici nu se poate. Nu iau damage dacă cad, nu? Dacă cad. Bă, ia steameri. Fii atent. Dacă îți mai stătea pe loc, o să fie lag. Îl iau găleata asta. Hai, mă, nu urcați odată. Hai, vă aștept. Hai, frate. Hai că vine, hai că... vine? Hai, odată. Nu mi se mai mișcă. Gata. Nu sar. Oh my god, ia uite ce au făcut nesimțiții. Văd eu. Plecați, mă, de aici. Da, trebuie numai să durează mult.
Da, bă, da, ce să mai fac dacă stimări? Mate. Dar chiar CNC-ul, patria. Dar chiar o să te ceva. Mă, sunt concentrat! A murit. Ok, hai să o luăm. 3. Nu știu. Bomba. E cumva mapa 4. Da, a intrat în zi. Bravo, mie. E să stânga mea, în dreapta mea. Să te văd. Nu pot să fac mult. Pe și am Optifine, nu. Pot să vă prind frunze numele. Săracu, uite-mă. Da, te-am văzut. În timp ce îmi luam chestiile din chest. Oh my god, mi-a picat TNT. O fi infinit? Nu cred. Dar cum arată TNT-ul infinit? În CNT e șantat și îl primești numai de la grafică. Pe logic. Normal, cum să primești? Bă, mamă, ce e asta, mă? Ia uite-l, mă! Un bloc de diamond deasupra. Oh my god! Mamă, un guardian. Cât paci să mă moare, mănânc un gapple. Aș fi vrut să jucăm pe Play Minecraft România, dar nu mergea Skywars-ul. Și plus că ăsta e parcă mult mai fun. Da, că sunt iteme mai nasoale și mai hard. Un zombie uriaș! Nu cred, mi-am picat de acest. Două. Oh, mamă, se mai ăla. Oh my god! Bă, deci dacă l omor pe ăsta, cred că îmi dă armura lui. Ura, un gardean de asta. Mamă, câtă viață mai are nebunul! Ce e asta? Un scheletron! Mamă! Mi-a dat puțin din armura lui. Platoșa de diamond. De diamond. Mă sună unii. Hai, am venit. Mai am decât 2 minute de filmat. Că maximul e 10. Din păcate, că nu știu cum să-l iau pe ăla. Premiu 3 card și tati și-a închis cardul, habar n-am de ce. Unul are sabie de diamond. Unde, mă? Oh my gosh, a venit și ăsta. Oricum nu mai aveam timp să filmăm. Stați să ieșim, să facem antru-ul ca lumea. Vino lângă mine. Mă rog. Ok, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați și voi un like, să vă abonați. La revedere!